ați venit pe canalul meu, e de viața la țară. Mi-a venit colet, 20 de inele și niște capse verzi. Dați și voi un like, subscribe și am prins o noutate, da? O să vă rog după aia, asta e coletul, am desfăcut. Capsele, am comandat 50 de capse și 20 de inele aici în cartonașele. Am o grămadă de cartonașe, tot 20 de cartonașe, așa. Seriile. Stai, toate cu seria asta? Da, seriile mele, da. 20 de inele. Astea sunt 20 de inele. A venit comanda. Și capsele. Astea sunt toate capsele. Da. Și acum să închidem cartonașele astea. Nu știu cum să închid. Așa. Sunt pentru recunoaștere cartonașele. E pușul cu alea, că iau după aia, după ce închid videoclipul. Haideți să mergem la voiajori. Aici sunt voiajori. Știți și voi, mi-am dat mâncare acum. Să vi-l arăt pe noutate, l-am prins acum, e un jucător. Uitați-l, ăsta e de acolo. Ăsta e jucătorul nou. Stai, nu zbura, mă, ăsta e. Ăsta nu prea se vede. Ăstea nu le-am băgat eu. Inel mov, nu știu, Belgia ceva, parcă scrie pe el. Așa ca să-i vedeți și capsa. Asta e capsa, are un el și o capsă. Le-am dat drumul și o să intrăm și până la ei le-a dat. Le-am dat niște rapiță. Asta e noutatea nouă. Ăștia sunt noutățile noi. Trebuie să inelez, trebuie să bag capsele astea la buchetarii mei. Niște mei, puii mei. Ia uitați-l pe noul buchetar. Mi-a ieșit acum. Tica, tica, tica. Așa. Am întors pararamele astea din rănitori. Nu-s bune. Adică nu-s bune, dar ei le stoarnă și rănitoarele le varsă și tot așa. Le varsă și după aia mănâncă pe jos. Nu știu de ce nu mănânc și ei ca normali. Ca ăștia normali. Și aici sunt porumbeii mei. Știți voi, dar o să mergem până la porc. Pardon, scuzați-mă. Să mergem până la porc și pe la patici. Astea sunt paticile. Ieri sau la ieri am postat un nou videoclip. Dă-ți cu gaura aia de șobolan acolo. Trebuie să bag. Mi-a căzut cloșcă. Ce bine că mi-a căzut cloșcă. Mulțumim că mi-a căzut o cloșcă, măcar. Nu e așa lung videoclipul, dar n-am ce să fac eu, că abia am venit din oraș și am luat coletul. Ia, nu. Vedeți porcul? Uite, a ieșit afară. Porcica. Și la voiajori, la porumbei. Se vă arăt la ei aici înăuntru. Dați voi un like, un subscribe. Ia. Vedeți? Ăla roșu e al, mai văd? Sau l-am pierdut? Nu l-am pierdut, dar e undeva pe aici. Ia, acum aici. Să filmez aici. E aici ăștia. Vorbesc mai încet așa că nu prea pot să vorbesc bine. Tot la inele înapoi. Acum mi-a venit comanda de inele. Mie îmi plac inelele astea. Îmi plac inelele noi. Și cum să zic eu, aici încheiem videoclipul. Șpa, șpa, la porumbei o să încheiem videoclipul. Șpa, șpa.